Hai, vină încoace. Hai să scriem noi. Ia uite, avem aici literele, da? Strofii. Uite, scriem apa. Ia scrie. Ăla e P. Bravo. A. Bravo. A. Apa. Apa. Bravo, Constantin. Bravo. Da? Și uite, acum scriem noi canna. Ia, hai să scriem. Canna. Hai, luăm pe C. Bravo. Luăm pe A. Hai, nu mă faci. Hai, te rog frumos. Termin de scris. A. Haide, ia. Constantin. C. Următorul. Hai. A. Bravo. Nu. Ăsta e C. Nu e bine. Bravo. Ăla este, da. Și acum A. Ultimul. Hai, ia. Hai pe... A. Bravo. Uite, ai scris canna. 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 Bravo, Constantin. Gata, acum poți să pleci.